Vă salut, dragi albinuțe hărnicuțe! Bine v-am găsit la o nouă rețetă! Pentru albinuțele noi, eu sunt Mihaela și voi sunteți pe canalul... Mama mea m-a sunat după ce am publicat ultimul videoclip, cel cu prăjitura cu juma cazacului, și mi-a zis: Mihaela, mamă, dar mai fă și tu niște mâncare, numai prăjituri. Așa că astăzi facem o ciorbă de văcuță și, bineînțeles, așa cum v-am obișnuit, am să vă spun toate secretele mele pentru ea. Înainte să trecem la treabă însă, vă rog să-mi scrieți la comentarii ce alte rețete de mâncare ați vrea să vedeți la mine. Sau voi ce mai gătiți în perioada asta post-sărbători. Acum însă, lista de ingrediente. Aproximativ 1 kg de oase de vită cu carne pe ele, un rasol de vită cu sau fără os, acesta are cam 300 de grame, 2 morcovi, țelină, o rădăcină de pătrunjel sau un păstârnac, 2 căței mari de usturoi, o lingură de piper boabe, sare, 5 linguri de mazăre congelată, 5 linguri de fasole păstăi congelată, 2 cepe, una mai mare și una mai mică, un ardei gras verde, tulpină de țelină, 3-4 cartofi medii, roșii tocate proaspete sau din conservă, după gust, 3-400 de ml de borș acru, leuștean și, opțional, dacă aveți la dispoziție, 2 crenguțe mici de cimbru proaspăt. Secretul principal al multor ciorbe este să folosim oase pe care le vom fierbe alături de legume pentru a face o bază. Pentru această rețetă vom folosi aproximativ 1 kg de oase de vită cu carne pe ele, pe care le plasăm într-o oală încăpătoare și la care vom adăuga și carnea. Pregătim legumele pentru această bază de ciorbă. Vom adăuga așa: un morcov, o rădăcină mică de pătrunjel, o ceapă mai mare tăiată în două. Dacă coaja este curată și spălată, puteți să o puneți cu totul pentru că dă o culoare frumoasă, o bucată mai mare de țelină pe care eu am tăiat-o în două, cu tot cu coajă pentru că dă gust bun. Și acum am să mai desfac usturoiul ca să l-am pregătit. Acoperim ingredientele cu apa. După cum vedeți, aproape am umplut oala. Adăugăm o linguriță rasă de sare. Punem pe foc. Mai întâi trebuie să folosim o flacără mare ca să aducem lichidul repede la fierbere și să formeze o spumă abundentă pe care o adunăm. Spuma este formată din proteine coagulate din carne, nu sunt toxine, iar prima apă de fierbere nu este dăunătoare și nu se aruncă niciodată pentru că irosim practic mare parte din gust, fără niciun motiv. Când spuma aproape că nu se mai formează, mutăm oala pe o flacără mai mică și adăugăm căței de usturoi, crenguțele de cimbru, dacă nu aveți, nu puneți, și boabele de piper. Acestea s-ar putea să vi se pară ingrediente neobișnuite, dar vă asigur că nu se simt în ciorbă în mod distinct. Amestecate însă cu celelalte arome, vor da ciorbei un gust foarte bun. Această bază pentru ciorbă trebuie să fiarbă mognit minim 3 ore sau până când carnea de pe oase se desprinde cu ușurință. Dacă în acest timp lichidul din oală scade prea mult, atunci mai completăm cu apă. Între timp ne pregătim celelalte legume, adică cele care vor rămâne în ciorbă. Tăiem cu bulețe următoarele: un morcov, un ardei gras verde, foarte important pentru gust, să nu-l omiteți, o ceapă mică, dacă aveți câteva tulpini de țelină, care iarăși sunt un secret al ciorbelor gustoase, și puțină rădăcină de țelină. Pregătim și cartofii. Eu îi tai întotdeauna în forme neregulate, ceva ce am moștenit de la bunica mea. Ea îi tăia așa. Voi îi tăiați cum doriți. Îi păstrăm sub apă rece până când avem nevoie de ei. După ce zeama de bază este fiartă, scoatem oasele, carnea și legumele. De legume nu mai avem nevoie.
Strecurăm lichidul rămas. Vă recomand să vă cumpărați o sită conică pentru cafetieră. Se vinde separat la raionul de ustensile de bucătărie în hipermarketuri. Este foarte utilă pentru că are ochiurile extrem de mici și este rezistentă la lichide fierbinți. Nu filtrează doar particulele, ci reține și grăsimea. Dacă nu aveți așa ceva, folosiți o strecurătoare normală cu o pânză de bumbac deasupra. Dacă obțineți mai puțin de 1 litru de zeamă, nu e o problemă, înseamnă doar că ați făcut-o mai concentrată și puteți dilua cu apă până ajungeți la 1 litru. Tăiem și carnea în cubulețe potrivite. Dacă avem carne bună și pe oase, o folosim și pe ea. Punem o oală mai mică pe foc. Aceasta cred că are 2 litri. Punem în ea supa de oase. O înmulțim cu încă o jumătate de litru de apă și o lăsăm să fiarbă. Când lichidul aproape că dă în clocot, adăugăm legumelor pe care le-am pregătit mai devreme, mazărea și păstăile de fasole congelate. Amestecăm. Acum, cred că vă este evident că aici sunt cam multe legume pentru o oală mică de ciorbă. Eu folosesc cam jumătate din ele, dar fiecare va pune în funcție de cât de deasă îi place ciorba. Tot acum, punem și carnea. Totuși, ce fac cu restul legumelor? Le pun într-o pungă și le păstrez la congelator. Data viitoare când fac ciorbiță, legumele sunt deja gata și voi munci mult mai puțin. După ce ciorbița a ajuns din nou la fierbere, mai lăsăm 5-10 minute și adăugăm cartofii. Fierbem până când sunt bine pătrunși, abia apoi punem roșii sau suc de roșii, după placul nostru. Eu am aici niște roșii tocate întregi și conservate la borcan. Pentru gustul meu, o jumătate de cană este perfect. Ultimul ingredient va fi borșul. El se fierbe înainte ca să ajungă la aceeași temperatură cu ciorba, dar și ca să fie distruși fermenții din compoziția lui. Acriți după gustul vostru. Întotdeauna, ingredientele acide precum roșiile și borșul se adaugă ultimele într-o ciorbă, în special în ciorbele cu cartofi, pentru că altfel legumele fierte în mediu acid vor rămâne tari. Dacă mai este nevoie, mai dregem gustul cu puțină sare. Mai am un singur secret pentru voi. După ce ați stins focul, puneți în ciorbă un ardei iute murat în oțet. Îl țineți acolo 15-20 de minute, apoi îl scoateți. Nu va fi suficient cât să iuțească ciorba, dar o va face mult mai gustoasă. Încercați! Sau, dacă v-a rămas un borcan doar cu oțet de la ardei iuți, puteți folosi câteva linguri din el. Este delicios! Serviți cu leuștean verde din belșug și, dacă doriți, cu smântână acrișoară. Nu uitați, dragi albinuțe, hărnicuțe și de celelalte ciorbițe pe care le găsiți pe canal, și anume ciorba de perișoare și ciorba de afumătură cu lapte. Spor la bucătărit și ne vedem la rețeta următoare. Pupici!